Salut prieteni, sunt Demra și astăzi o să vă prezint un video cum să facem calculatorul mai rapid. Sunt 5 pași. Să începem. Mergem pe Start, All Programs, Accesorii, System Tools, Disk Cleanup. Aici ne apare o fereastră, noi o să selectăm doar C-ul. OK. Aici voi nu o să aveți bifate toate căsuțele astea, le bifați absolut pe toate. Îi dăm OK. Yes. Așteptăm puțin. Poate dura câteva minute. Gata. Bun, al doilea pas. Start, All Programs, Accesorii, System Tools și Disk de Fragment. Bun, aici selectăm doar C-ul, D-ul nu ne trebuie. Îi dăm Analize. Și după cum vedem, you should defragment this volume. Selectăm C-ul și dăm defragment. Atenție! Înainte să-i dați defragment, nu trebuie să aveți calculatorul îngreunat sau cu programe deschise gen browser, Yahoo Messenger, Skype, etc. Deci trebuie să fie, să nu, cum să spun, să nu fie îngreunat de vreun program. Deci trebuie să aveți totul închis. Bun, și îi dați defragment. Eu nu o să-i dau, că am făcut Windows-ul recent și nu este necesar. Gata și cu al doilea pas. Al treilea pas. Click dreapta pe My Computer, proprietăți, Advanced, Startup and Recovery. Aici jos îi dăm Settings. Voi o să aveți toate căsuțele astea bifate, le debifați ca și mine. Îi dăm OK, Apply, OK. Bun, și cu al treilea pas. Al patrulea pas. Apăsăm pe butonul de Start și R. Sau dacă nu, pentru cei care nu știu, comenzile mai rapide, Start și Run. Și aici scriem msconfig. Dăm OK, mergem la Startup. Și aici eu vă recomand să debifați tot, absolut tot. Sau, după cum vreți voi, debifați ce nu vă trebuie. Dar recomandarea mea este să debifați absolut tot. Îi dăm Apply, Close și aici va apare o fereastră să dați Restart. Eu nu o să dau Restart, eu o să-i dau Exit Without Restart. Gata și cu al patrulea pas. Al cincilea pas, un program DLL File Fixer. Bun, s-a deschis programul. Îi dăm Start Scanning Now. Poate dura câteva minute, depinde de cât de îngreunat este Windows-ul, sistemul vostru. După cum se vede, mi-a găsit și mie 37 de erori. Îi dăm Fix Errors. Și cam atât. Am fost Demra. Până data viitoare vă urez baftă. Ceau, ceau.